alții? Da. A sosit ora zimitot și nu-mi trece nimic prin cap. Nu știu ce să-l întreb, tu ai vreo idee? Nope, nici eu nu am nicio idee. De fapt, am mai multe idei, dar toate sunt varză. Ce? Ce este, mai speriat? Ce s-a întâmplat? Tocmai mi-ai dat o idee atunci când ai spus că toate ideile tale sunt momentan varză. Ce idee ți-am dat eu din varza ideilor mele? Din varza ideilor tale mi-a venit ideea de a-l întreba pe Simitot despre varză. Despre varză? Da, despre varză. Ce ți se pare a fi nemaipomenit în asta? Păi tu... Zimi ne-a vorbit despre foarte multe lucruri, despre plante, despre animale. Țin minte că ne-a spus o foarte interesantă istorie a cartofului. Așa e! Așa că de ce nu ne-ar vorbi astăzi despre varză? Sunt sigură că și varza, deși este o banală legumă, are și o istorie a ei. Istoria care poate fi la fel de interesantă ca oricare altă istorie, nu? Atunci înseamnă că ești de acord ca subiectul de astăzi al discuției noastre cu Zimi să fie varza. Bine, sunt perfect de acord cu tine. Nu ne mai rămâne decât să-l solicităm pe Zimitot. Zimitot! Raiți pe recepție, ca de obicei. Varza. Poftim? Varza. Nu sunt sigur că am înțeles. Puteți, vă rog, să repetați? Varza! Subiectul de astăzi este varza. Biții. Adică, am dorit foarte mult să ne vorbești despre varză. Știi doar, leguma aceea des întâlnită cu multe, multe, multe frunze în formă de căpățână. Acum am înțeles. Așa. Inițiez secvența de căutare. Subiect varza. Subiect varza. Rezultatele au fost salvate. Când sunteți gata, pot începe expunerea datelor. Suntem gata! Te ascultăm! De mult, tare de tot, oamenii au descoperit o plantă cu frunze răsfirate, ce avea un gust răcoritor, dar un pic amar, care însă i-a intrigat îndeajuns pentru a-i deprinde secretul cultivării. Acest lucru se întâmpla în zona mediteraneană acum 4.000 de ani și era vorba despre varza sălbatică. Varza sălbatică, cea fără căpățână, este prezentă și în zilele noastre, deși pe drum și-a mai pierdut din gustul amar. Pe drum? Nu înțeleg. Adică de-a lungul timpului, Biții. Eu am înțeles că la început această varză nu avea căpățână. Așa este? Așa este, Iții. De-a lungul miilor de ani de cultivare, unii au preferat acele plante care aveau un mic bulb în centru, cu frunze tinere și fragede, crescute deasupra tulpinei. S-au selectat aceste tipuri de verze și s-au cultivat mai des. După sute de generații succesive, bulbul de frunze fragede a început să se mărească și să ajungă chiar să domine frunza. Astfel s-a născut căpățâna sau capul verzei pe care îl cunoaștem astăzi. Se crede că această transformare s-a terminat în primul secol al erei noastre. Wow! O varză cu istorie îndelungată! Pergamente din anul 1000 înainte de Hristos, descoperite în China, proslăveau varza ca fiind un tratament eficient împotriva căderii părului și chelirii. Pe drumul între China și Mongolia, călăreții au învățat să păstreze această legumă în sare și a devenit cultura principală a constructorilor Marelui Zid Chinezesc în secolul al III-lea înainte de Hristos. Mai târziu, varza murată a fost adusă în Europa din Est, de cavalcadele hunilor și ale mongolilor. Aha! Deci varza murată a apărut ca urmare a necesității de a conserva această legumă pe o perioadă mai lungă de timp, pentru a o putea transporta. Așa este, Iții. Punerea la saramură a verzei, adică varza murată, așa a apărut. Pentru că oamenii știau deja că sarea ajută la conservarea altor alimente, așa că au folosit-o și în cazul verzei. În timp ce acești călăreți au introdus o nouă metodă de conservare și o aromă barbară în Europa, varza fusese fără îndoială leguma preferată a unui întreg continent, în special până la apariția cartofilor. De fapt, celții au adus varza în insulele britanice, chiar din secolul 4 înainte de Hristos. Secole de rândul, varza a fost leguma ce a ajutat populațiile europene să supraviețuiască în timpul perioadelor de foamete. În timpul războiului de 100 de ani, bătăliile au fost câștigate sau pierdute în funcție de punctualitatea proviziilor de varză.
Dacă proviziile proaspete de varză ajunseseră, însemna victorie. Dacă nu, însemna înfrângere. Ce interesant! Soarta lumii ajunsese să depindă de proviziile pe care le primeau armatele. Proviziile de varză. Istoria și varza. Sau varza și istoria ei. Ce amuzant! Da! Și asta nu e tot. Mitologia romană spune că varza provine din lacrimile lui Licurg. Într-o zi, întristat de faptul că muritorii beau până la uitare, Licurg a smuls toate vițele de vie și l-a înlocuit cu varză, care se formase din lacrimile sale. În timp, vițele de vie au crescut din nou, dar grecii și romanii au ajuns să creadă că varza avea puterea de a te feri de melancolie. Aveau chiar obiceiul să mănânce câteva frunze în scopul de a se pregăti pentru marile banchete, la care eticheta dicta ca gazda să nu lase niciodată cupele invitaților goale. Și faraonii egipteni... Iarăși egiptenii! Da, biții! Eu! Iarăși egiptenii! Faraonii egipteni aveau aceeași credință, așa că înainte de a bea mult vin, mâncau încă pe atâta varză. Cu cât mai multă, cu atât rezistența la alcool se presupunea a fi mai mare. Acest obicei antic a supraviețuit până în ziua de astăzi. În țările din Europa, varza este considerată un tratament sigur împotriva mahmurelii. Tot în Roma, cererea pentru varză era atât de mare încât prețurile creșteau uneori foarte mult, devenind pentru o perioadă un produs de lux. Varza produs de lux. Ce interesant! La fel cum produs de lux sunt și acumulatorii mei, care au devenit foarte prețioși. Numai că acum s-au descărcat. Acumulatorii tăi sunt varză! Da, da! Da, biții! Și tocmai din această cauză trebuie reîncărcați destul de des, pentru că sunt varză. Așa că vă spun la revedere, iții, la revedere, biții, ne reauzim data viitoare tot aici pe 99.3 FM. La revedere și vouă, copii! Și nu uitați că aștept în continuare întrebările voastre pe adresa zimitot@itibiții.ro. Încă o dată, la revedere! La revedere, zimitot! Am mâncat-o egipteanul, am mâncat-o și romanul, și englezul, și francezul, foarte des chiar și chinezul când a înlocuit orezul. Proaspătă sau chiar murată prin război a fost purtată. Varza este apreciată. Să-l rugăm pe Zimi ca data viitoare să ne mai spună despre varză. Sunt sigură că mai sunt multe lucruri de aflat despre varză. Și eu vreau același lucru.